Oaspeți dragi, bine ați venit! Începem programul nostru cu o urare de sărbători. Urare de sărbători. Pregătește-ți gazda acasă, umple cu bucate masa. Vin cu drag astăzi la tine, să văd dacă ți este bine. Pune vin, pune sarmale și smântână de pe oale. Șoricelul de pe slănină și gustul de gospodină. N-am cerut nimic tot anul, însă azi am dat cu banul. Merg la oameni din sat, cei cu sufletul curat. Poate și ei mai greșesc, nici nu pot să mă gândesc. Uneori și eu am parte, nu fac totul ca la carte. Anul care abia trece n-a fost chiar de nota 10. Într-o grabă atât de mare, am uitat să-mi cer iertare. Și cred că e potrivit, iar momentul a sosit. Gazda ce este primitoare, vine în prag de sărbătoare, să-ți aduc gândul meu bun, ce este acum pe drum. Și dorința de mai bine pentru anul care vine, zilele care or să vină, să-ți aduc în dar lumină, prezărate cu iubire și căldură în privire. Dragoste pe săturate, aș mai zice sănătate, tot mai bine să vă fie, să ne întâlnim cu drag pe al bucuriei prag. La mulți ani eu vă doresc, vă iubesc, vă prețuiesc. Se naște pruncul sfânt. Te naști și azi ca în mii de ani și vii să-i mângâi pe sărmani, pe hoți și păcătoși aduni să-i înveți să fie buni. Pământul azi e cufundat în neputință și păcat, nu simte în profundul somn că vine al îngerilor Domn. E minunea cea mai mare, sfânta zi de sărbătoare, astăzi s-a născut Mesia, harul, pacea, bucuria. Vine cu magi și cu păstori, cu cetă de colindători, în suflete să-l primim, să lași creștini să-i pregătim. În noaptea sfântă de Crăciun, pe drumul din stelulă, 3 magi călări cu suflet bun alergă împreună. De unde vin? Cum se numesc? Ce dor îi frământă? Spre Iesle ei călătoresc și cerurile cântă. Și cântă în inimile lor. Aprins bucurie, azi s-a născut un salvator, azi s-a născut Mesia. El stă în ieslul lui și azi iertare, drept și viață, încearcă în genunchi și caz cu suflet, cu inimile de gheață. Moș Crăciun, azi e o scrisoare, m-am gândit să-i trimit. Te aștept cu nerăbdare, lângă brădul împodobit. Și să aduci în sănăoară, să plin de jucării. Am să stau la gym pe seară, când răstar stele prin. S-a născut Hristos Creștină, bucură-te în slava sa și împare bucuria și sceană de ea. S-a născut Hristos Creștină, chiar astăzi fie mai bun. În orice zi la vieții, fie ca în ziua de Crăciun. Astăzi vin să-mi plec genunchi. Astăzi vin să-mi plec genunchi înainte ieslei tale, copilași din alte lume, obosit de fric și cale. Și-mi plec inima și fața, copilași din țara albastră, și mă închin cu umiliță, călător prin lumea noastră. Nu am smirnă ca și magii, și nici tămâie și nici aură. Lacrimile pocăințe îmi sunt singurul tezaur. Să-l aduc acum înainte, cu sfială și rușine, copilaș venit din ceruri, să poți crucea pentru mine.
În noul an să aveți lumină, în suflet și în casă, iar viața să vă fie plină de dragoste frumoasă. Pe chip să joace bucuria, în zâmbet transformată, iar inima să-ți fie bună, senină și curată. Fii sănătos și tu și cei ce-ți sunt mereu aproape, iar tot ce-ți dorești și bun să fie realitate. Trăiți în pace și iubiți, iertați și faceți bine. De aveți ce da, voi dăruiți, căci te ajut pe tine. Sfântule mișcare drag, eu te-aș propune un prag și te rog să mă duci prin dar un propuci. Nu uita și de mine, să-i ferește și pe ei, ca de acum înainte să fie copii cu minte. Bravo! Focă de zăpadă. Primul foc te-n-ia ușor, mi s-a pus pe obrăjor. Bună ziua abia șoptit și pe urmă s-a topit. Eu pe loc am întrebat, mama, ce s-a întâmplat? Baba a răspuns din prag, cred că s-a topit de drag. Bravo! Moșule mișcare drag, uitați. Nu, aia, hai făguță, hai făguță. Hai făcuță, nu știm frumos cu tot. Și eu până mai mare ca să umple moșul călare. Cu tortul și cu păpuș. Să vândim de după ori. O să vină? Ca vine cu șapur. Bravo, De mult din chetele mele, parcă poartă în vârful stele, n-ai ghicit secretul meu, pâinele struiesc mereu. Îmi tot zice mie tata, trebuie să fie gata, că azi mâine în odaie vine moșul Nicolae. Păduleți, păduleți, păcăie sunt soale, storășesc, ca povesti plin de păpășoare. Hai vândiți stat copii morți cu sume ale, cât un dar. Îndesagi. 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 Îndesați. Nu știu ce mai are cât un dar îndesagi. Îndesați pentru fiecare. Bravo! Crăciunul copilor de Octavian Goga. Dragi copii din seara asta, vă mirați voi cum se poate, Moș Crăciun din cer de acolo, să le știe toate. Uite cum, vă spune Badea, iarna noapte pe zăpadă, el trimite câte un înger la fereastră ca să vadă. Îngerii se uită în casă, văd ce spun, iar moșul are colo în cer, la el întindă, pe genunchi o carte mare. Cu condei de argint îl scrie, ce copil și ce purtare, și de acolo știe moșul, și de piel, lucru mare. Scrisoare pentru Moș Crăciun. Moș Crăciun, azi o scrisoare, m-am gândit să-ți trimit, te aștept cu nerăbdare, lângă bradul împotrivit. Și să duci în sănioară, sacul plin de jucării, am să stau pe geam la seară, când răsar stele pe câini. A venit Crăciunul, să ne veselim copii, a venit Crăciunul. Astăzi mii de bucurii ne aduce unul. Fiul ce prea milostiv a venit pe lume, să ne învățăm să iubim, să fim buni sau să nu. Haideți toți, cântați în cor,
intră noaptea în odăi, dar micul moșnicoare. Păși pe nevăzute, iau decâțele le umplă, cu dulciuri nenumărate și jucării prețărate. Să fii cu minte nu-i greu, ia te rog exemplul meu. Fii copii ascultător, iar la școală silitor. Dovadă să dai în toate și de bun simț și bunătate și de toți vei fi iubit și de moșul răspătit. În seara de Crăciun, afară ninge liniștit, în casă arde focul, iar noi de lângă mama stăm, de mult uitat în jocuri. E noapte, patul e făcut, dar cine să se culce, când mama spune de Iisus cu glasul rar și dulce, cum s-a născut Hristos în fir, în iesla cea săracă, cum bouă peste el suflă căldura ca se facă, cum a venit în iesla lui, pastorii de la stână și îngerii cântând în cer cu flori de măr în mână. Matele va sorcovi, da? Sorcovăm, eselam, cântării zâmbăt, mici ca o mără, ca un stă, ca un fite, tână vitală, ca iute, ca să ția, tală, ca fiarul, iute, ca o celulară și la mucean. Mm-hmm.
Iarna a sosit în haină albă, într-o mantie de neam, și la case puse salbă, atârnând de ciopsul clar. Peste tot e veselie, chioată sizănioare, a sosit Crăciunul. Onorate gazde de casă, sunt primiți ca vestitori de la al nostru poruncitor. Dacă dumneavoastră bine învoiți, colinda noastră să o primiți. Primiți colinda? Se aproape Crăciunul. Vino să te rogi duios, să crești curat romană, ca bradul de frumos. Colindă te coboară sfânt, în casa mea, Iisuse, în cor de îngerii pe pământ, din vremurile apuse.
Tuturor vreau să vă spun, azi e ziua de Crăciun, e o zi de sărbătoare, cu mireasmă și splendoare. Bradul mândru s-a gătit, e frumos împodobit, iar sub el sunt așezat daruri mulți minunat. Neamul peste tot s-a pus, a venit iarna drăguță. Hai copii, pe deal în sus, ne dăm cu sămânță. Moșul va sosi îndată cu toba lui fermecată, să aduce la copii cadouri și jucurii. Lumea toată e bucăroasă și de toată sunt frumoasă. Peste tot e armonie, așa vreau mereu să fie. Când clopoței se aud în depărtare și fulgii pufoși de nei cad pe pământ. De peste mulți, de dincolo de zar, corul de îngeri se aud cântând. Îngeri veniți din ceruri, la pastori din câmp. Erau plini de voie bună, râdeau de bucurie. Știți de ce? Cu siguranță, pentru suflete întristate. Aduceau o veste mare, cea mai mare dintre toate. Trei păstori în câmp de strajă, împrejurul turnei stând. Au văzut din cer un înger și apoi alții mulți cântând. Și auzind că se născuse pruncul Sfânt Mântuitor, plin de o sfântă bucurie, tot au izbucnit în cor. Cântă
iarăși sus, 3 păstori au zis, să mergem să vedem ce li s-a spus. Și mergând păstorii, iată că îl aflară pe Iisus, înfășa culcat în iesle, precum îngerul le-a spus. Bună ziua tuturor, noi suntem... Haide gazdă și pe scoală, nu mai sta cu masa goală, scântă seara, seara de Crăciun. Ca oasă colindătorii, împănași pe Dumnezeu, scântă seara, seara de Crăciun. Și pe lasă și bine, Am aflat despre Isus, că am fost născut în iesle. Magii l-au adus, dar acum află de vest. Omenirea prăznuiește, îngerii în core îi cântă, iar Fecioara fericită plând admira al ei odor.
și în anul care vine bucurie să împărțim, să simte orice român sărbătoare de Crăciun. Moș Crăciun, tot îmi spun că ești darnic și ești bun. Eu îți scriu mai dinainte că sunt fetiță cu minte. Eu nu-ți cer jucurii cum ți-ar cere alți copii. Însă nu m-a supărat dacă tot mi-ai dat ceva. Să trăiți, iubiți români, de aici și dintre străini, colindăm și pentru voi, căci vă vrem pe toți cu noi. Moș Crăciun cu plete albe a sosit de prin amens și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, și bătrân se povestește că toți ani negreșiți. Moș Crăciun prin viac sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun cu plete d'albe, încotro vrei s-o apuci, ce-aș cânta florile galben, de la noi să nu renuci. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Mulțumim frumos, iar acum moșul a venit alături de noi. Saci a adus înainte că n-a putut să-i care singur, l-am ajutat, așa că moșul o să ia din sacul cu cadouri pentru fiecare câte ceva și veniți la moșul, facem o poză și după aceea, când am terminat cu moșul, și din partea școlii avem niște cadouri pentru copii. Văd că am prost, am medicul care ochii... Ok, stai că te ajut, moșule. Nu m-a auzit, doamna doctor. Daniel Ferdinand. Daniel. Bolon. Haideți mai un pic acolo. Așa, un pic. Așa. Cine face poză? Poză? Cine face poză? Eu am făcut, gata. Ai făcut, gata. La mulți ani. Daniel Ciobanu. Daniel Ciobanu. Mă ridic dacă chiar vorbim. Ești artist deja. La mulți ani. Poză. Pune mâna pe cadou, mă. Așa. Hei, și uite-te aici. Oh. Daniel. Acțion. Daniel. Altceva. Uitați-vă acolo la gradul. Vlad Pop. La mulți ani, bă. Pentru tine. Alex. Ce? Alex Ciobanu. Ciobanu. Uite ce băiat îmi lași frumos. La mulți ani. Cu moșul. Mai mă dă cu moșul. Așa, ce mai e pe aici?
David Gana. David, hai aici la mine. La mulți ani. Pentru tine. La mulți ani. La mulți ani. Uite aici, vezi? La mulți ani. Cristina T. Ești Cristina T? Caute ce sunt o mare și ce e înăuntru, vreți să vezi acasă. La mulți ani. Bianca. La mulți ani, Bianca. Uite ce ai la hai să facem și o poză. Gata? Sandra Nicolici. Recitatoare. Foarte frumos. Mi-a plăcut. La mulți ani. Rebecca Siboin. Rebecca? Ah, filmul face Rebecca. Au ce fac. Vanessa Siboin. Vanessa? Poze? Naomi, Siboin. Oh, vino aici. Vino aici la moșă frumoasă. La mulți ani. Maria Zgane. Maria. Nicol? Victor? Oraș. Cum te cheamă moșul? Nicol. Nicol? Andreița. Nicol nu se simte bine. Ok. Nu, Nicol e aici. Ah, Nicol este aici, afară. Dindara. Dominic Andreița. Dominic? Nu mai ai de pe ok, Dominic. Zic să iubește moșul și să se facă bine. Aici, Alexandru Litvin. Ce-mi fericit. Adrian.
Stefani Ziboi. Iau pe regulă. La mulți ani, la mulți ani. Anastasia. Oh, drăguț să vin aici, la mulți ani. Uite aici cadoul de la Moșu. La mulți ani, Stefania. Stefania. Așa, Luca unde e? Acasă ești, bun, se duci și lui Luca, la mulți ani. Haide aici, la moșul. Toma Maria Sofia. Iau de aici ce cadou, la moșul aici. Toma, Robert. Oh, hai de aici la Toma, Victor. Ceea ce plăcă frumos. Rebecca Juana. Dacă ne primește pe noi, nu știu, pe mămini ne primește, dar pe noi nu. Marco. Nu plecați. Marco. Toți trei. Toți trei. Așa. Mulțumim mult. Antoni Valea. Antoni. Am văzut cu meu. Și Andreea. Toți copiii acum vă rog aici.